centrul liniei de mijloc de Ian Coza. A început așadar meciul și o intrare destul de urâtă asupra micuțului Mejia. Sorin Rădoi este cel care a faultat, iată în imagine, pe fostul jucător al lui Poli Timișoara, prima sa intervenție. Poli Timișoara. Bate slovacul Kozak. Unirea Alba Iulia se apără sus la 16 metri. Alex apare a fi omul fără marcaj. Centrarea este însă la prima bară și o de la Alba Iulia. Iată încă o dată faza și da, a fost această intervenție, dacă nu mă înșel, lui Florin Dan. Boxează bine Cernea, Mejia încearcă să recupereze și un șut de la distanță. Unul dintre cei mai buni jucători din divizie, un jucător ofensiv, o tehnică impecabilă. Șepși a ajuns pe flancul stâng, un dribbling scurt, un dribbling bun și o reluare din interiorul Ajax din Liga Europei. Încă o dată reluarea. A fost primul gol și singurul deocamdată marcat de o echipă românească în poarta lui Ajax. Ajax a câștigat aici pe acest stadion cu 2-1. Degajare nereușită a lui Cernea. Iată, gazonul pune probleme portarilor. Oh, și un luft al lui Galiasi. Se putea termina rău pentru Unirea Alba Iulia. Gazonul poate pune în mare dificultate portarii în asemenea momente. S-a întâmplat și ieri la Steaua Dinamo. Acea fază. Și acum Cernea, cât pe ce să fie pedepsit. Goga, care are un șut bun. Trage Goga în blocajul lui Galiasi. Acum Șepși alături. Jucător puternic acest Șepși, autorul șutului. Jucător Mejia. Șepși este undeva în spate. Foarte bine Goga, foarte bine Goga. Și șutul de gol. Șutul de gol. La prima sa reușită în Liga 1. Iată preluarea de excepție a lui Goga. Șut la colțul lung. Și apoi voleul ciudat al lui Kozak. Mingea sare din gazon. Îl depășește pe Cernea. Și din acest moment Poli Timișoara are 1-0. Încă o dată golul. Încă o dată golul cu execuția de excepție a lui Dorin Goga. Vă spuneam, este un atacant realmente. Timișoara este în grafic după golul lui Kozak. Poli a înscris într-un singur meci în precedentele 4 etape ale returului. În rest, lui Vladimir Urzică din Piatra Neamț. Interesant. Aceste mici trimise către golkeeper într-o Românie care nu prea are terenul de fotbal bune. Magher, primul minut al acestui meci. Kozak pentru Parks. În spatele lui Parks așteaptă Bonfim, primește însă Kozak, neașteptat de liber, centrare bună a slovacului. 4 jucători au sărit la această minge. Mejia poate dezechilibra orice apărare prin driblingurile sale. Centrează bine, gol! Gol de 2-0. Scrie Maghera, centrează bine Șepși. Timișoara, iată, înscrie în minutul 25. Excelentă centrarea lui Șepși. În forță, Maghera vine nemarcat. Distanță mare între el și Vujadinovic. Excelent aici încrucișarea dintre Mejia și Șepși. Cernea condamnă cuvinte la Taborda. Taborda pentru Maghera.
Ricoșeu bun, Goga trage de la distanță, Goga! Tot stadionul aplaudă. Dorin Goga în imagine. A marcat la meciul din tur de la Alba Iulia. 3-3. 3-3 și a fost cea mai bună echipă de pe teren propriu. Lovitură liberă și încercare de reluare cu capul al lui Maghera. Ținut parcă prea mult de această minge Enzo. Ionuț Bălan pus în dificultate. Goga, jucător fără angajament însă în ultima vreme. Excepțională pasă pentru Parks. Parks reușise o preluare bună. A fost talonat și apoi dă posibilitatea. Nu prea puțin pentru pretențiile sale și desigur ale patronilor Timișoarei. Lovitură de cap, Maghera, 3-0. O defensivă ardeleană imobilă este pedepsită și la această fază. Maghera reușește dubla. Încă o dată fază. Unde este marcajul? Nimeni nu îl bagă în seamă pe Maghera, care iată se așează pentru a lovi mingea cu capul. Nimeni e pe lângă el. Singur el se plimbă nestingerit prin interiorul care aș vrea să cobesc, dar mi-aduc aminte că și în tur la Alba Iulia Poli Timișoara a luat un start lansat, a avut 2-0. Unirea Alba Iulia a avut o revenire senzațională, a condus cu 3-2 și Poli abia a obținut un punct prin reușita din final de meci a lui Dorin Goga. Intervenție bună a lui Dâlbea, Șepși centrează, Parks întoarce această minge. Cozac, aeriene, jucător cu detență, jucător cu un gabarit impresionant. Iată, Maghera sare la această minge, după ce Mera încercase să reia. Bonfim scoate în margine și posibilitatea de contraatac. Bruno, trece Bruno, un faul dur, cartonaj galben. Bruno scăpa spre poartă, cartonaj galben încasat de Șepși. Șepși este jucătorul care a ajuns pe partea opusă celei care acționează de obicei. Faul care Unirea Alba Iulia are o lovitură liberă. Mă rog, o lovitură de colț. Respins pe spate Parks, Mejia. Urcare pe contraatac a Timișoarei. Unul dintre jucătorii lui Poli este căzut în propria jumătate. S-ar putea ca jocul să fie întrerupt. Rădoi, atacat de Maghera. Ivanovici este în careu. A sărit Dibombe. Iată la cum pe Rădoi, obținând prin planul, a dat pe lângă minge și un șut care de pe tabelă din acest moment. Cel puțin la al doilea gol al lui Maghera. Cei doi au părut a fi sădiți în gazonul din careul mic. Poli Timișoara cu 1-3. Urcă Mejia. Mejia atacat din spate de Florin Dan. Mejia trage sănătos de la distanță pe mijlocul porții prin Cornel Cerne. Pasă greșită a lui Rădoi. A fost Vujadinovic cel care a stopat pe piept și apoi. Așadar, Liga 1 Gamebookers.com continuă cu un meci spectaculos la Timișoara. Gazdele conduc cu 3-0 și este o diferență mare înregistrată după
Bună pasa lui Maghera. Goga scapă pe flancul stâng. Se repliază masivii fundașii Unirii Alba Iulia. Goga a trimis la întâlnire pentru Alexa și aplauz.